Îți prezentăm noul iPhone 16. Vine cu 15 camere care fac fotografii extrem de clare. Partea proastă este că se încinge ca cuptorul, deci ar fi bine să porți mănuși. Datorită tehnologiei avansate AI, nouăle camere video de 69K pot filma evenimente înainte de a se întâmpla. Îți este frică de furt? Activează noul mod de invizibilitate și iPhone-ul devine complet invizibil. Numai să nu uiți unde l-ai pus. iPhone 16 poate transforma apa în vin, exact ca Isus. iPhone 16 folosește tehnologie LED avansată, care îți permite să-ți albești dinții, făcând mai ușor ca niciodată să obții zâmbetul perfect. Noua funcție de detectare a cactușilor, cu AI integrat, recunoaște cactușii din jurul tău și te avertizează despre posibilele înțepături. Ecranul indestructibil al iPhone 16 este atât de robust, încât poate rezista la un impact direct cu un meteorit, fără să se zgârie. Așa că cumpără noul iPhone Hyper Galactic Ultra Pro Max, pentru că facem o mulțime de bani vânzându-ți lucruri care par noi, dar sunt de fapt aceleași lucruri vechi, doar că mai scumpe.